A, ce ai, nuca? Nuca? Bucă. Dintr-o bucă. De aici și bună. Nuca dintr-o bucă. Ia smere pe glumață. A, dai. A, Mă! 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 Zi mă! Mă! Mata! du-te dă la bună o nucă, du-te dă-i o nucă. Îi dai? Dă-i o nucă. Nu, du-te dă-i. Nu-i dai. Nu! Nu arunca. Hai, pupa, mama! Hai! Hai că a dat un pupu. Ia ce, puța? E ciudă când ne arăți. Știi ce arăți? Ia-o aici. Bebelușă e. Nu, la filmațiile. Nu. Dar de ce nu mergeți la Blaj? Că e frumos. Mi-a plăcut asta. Da, eu! Mi-a plăcut aia cu s'il vous plaît, monsieur. Potrivit, a fost de acolo, ca nu ca pe... Hai, Andrei, hai că-ți dau și eu o nucă. Ni. Da, Din nou vrem să demonstrăm că suntem în da, ade, țadă. Ade, News Alert-ul este ade. următorul. Ghiță Budeanu și formația mesageră scene după 15 ani. Asta e news. Ade, Asta n-are nicio problemă să vă da. Mă, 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 ade. Nuca.